În peisajul mirific al comunei Svinița s-a desfășurat cea de-a 44-a ediție a Festivalului Satelor Dunărene, organizat sub forma unor întreceri folclorice și sportive. Festivalul pune în valoare tradițiile și preocupările comunităților române și sârbe riverane Dunării din județele Mehedinți și Cara Severin. Prezenții la eveniment au fost vicepreședintele Consiliului Județean Mehedinți, Ionică Negru, și prefectul județului Mehedinți, Alin Isu. Comuna Svinița este așezată într-o locație de vis, unică pentru frumusețile ei la nivel național și internațional. Mai exact, un adevărat paradis care încântă privirile tuturor celor care ajung în zonă. Aceasta este pe mâini bune, întrucât la cârma primăriei se află primarul Nicolae Curici, care depune toate eforturile pentru dezvoltarea unui turism de calitate. Minunata comună mehedințeană este renumită și pentru evenimentele unice care sunt găzduite aici. Festivalul organizat ca la carte și zeci de înfrățiri cu localități din Serbia sau din Clisură. Primarul Nicolae Curici este un păstrător de tradiții și își dorește ca acestea să fie transmise din generație în generație. În acest weekend s-a desfășurat Festivalul Satelor Dunărene în comuna Svinița, ediția 44, care adună an de an artiști amatori diverși, sportivi și oameni de cultură de diferite naționalități din localitățile românești riverane Dunării. La eveniment au participat tineri din Timișoara, Drobeta, Turnu Severin, Orșova, Eșelnița, Dubova, Berzeasca, Svinița, dar și din cadrul Centrului Cultural Nichita Stănescu. Vicepreședintele Consiliului Județean Mehedinți, Ionică Negru, și prefectul județului Mehedinți, Alin Isuf, l-au felicitat pe primarul comunei Svinița, Nicolae Curici, organizatorul evenimentului, pentru longevitatea festivalului ajuns la cea de-a 44-a ediție. De asemenea, la Festivalul Satelor Dunărene a participat deputatul sârb Ognan Cârstic. Pe lângă momentele artistice, în cadrul festivalului s-au derulat concursuri de mini-fotbal, tenis de masă și șah. Totodată, localnicii din Svinița au expus produsele specifice obținute din smochine, dulceață, țuică, gem, prăjituri și chiar vin. Omul sfințește locul, se potrivește de minune primarului Nicolae Curici, care, în colaborare cu președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, a dovedit de-a lungul timpului că se poate face administrație în folosul cetățenilor, comuna Svinița fiind un șantier în lucru.